Ce faci dacă vrei să-ți cumperi un SUV de ultimă generație, vrei să ai toată tehnologia actuală, vrei să fie și electric, știu, un caz cam ciudățel, dar nu știi ce să alegi? Păi ce să faci? Mă urmărești pe mine, dai subscribe aici pe canal și îți aduc aceste 6 mașini la dispoziție care însumează peste 2500 de cai putere și undeva la 750.000 de euro ca valoare totală. Suntem în AMS Grand Tour și le mulțumesc celor de la Automotor și Sport că m-au invitat aici la Conacul Teresa. Suntem cazați între Transfăgărășani și Transalpina și în acest clip o să îți prezint toate aceste mașini cu bune, cu rele, pe aceste două drumuri emblematice din România. Așa că, din punctul meu de vedere, merită să rămâi aici pe canal, să dai repede un subscribe și hai să ne punem la treabă! Pentru mine este prima oară când iau contact cu Porsche Macan, aici în versiunea electrică, și avem de-a face cu un Porsche Macan 4, adică 408 cai, o mașină pe o platformă de 800 de volți, cu o putere de încărcare foarte, foarte bună și cu suspensie pneumatică, ceva important de menționat, aici într-o configurație care costă 105.000 de euro. Apoi, lângă el avem o mașină pe care ați mai văzut aici pe canal de cel puțin 2 ori, noul Audi Q6 e-tron, aici în configurație absolut de top cu toate dotările, tot 270 de kW putere de încărcare. Configurația de aici costă 103.000 de euro. Lângă ea se află noul BMW iX cu facelift, aici în versiune xDrive 60 cu 544 de cai, baterie de 116 kWh brut, platformă pe 400 de volți, suspensie pneumatică și un preț de 124.000 de euro. Lângă el se află Mercedes-Benz EQE SUV 350 4MATIC, la care nu știu prețul, dar știu că pornește de la 88.000 de euro. Iar aici se află Kia EV9, underdog-ul din această competiție, dar care are tehnologie pe 800 de volți, o baterie de 100 de kWh brut, 387 de cai, pachet GT Line, vopsea mată și tracțiune integrală. O să vorbim puțin în detaliu despre mașina asta și Volvo EX90. O mașină care știți că îmi place foarte, foarte mult, iarăși platformă de 400 de volți, suspensie pneumatică, 408 cai, aici în versiune Twin Motor și cu un preț de 117.000 de euro. Ce ar trebui să vă spun în acest moment însă este probabil faptul că ce ați văzut mai devreme a fost filmat în a doua zi din acest Automotor și Sport Grand Tour, pentru că în prima zi a trebuit să călătorim de la București pe Transfăgărășani până la Conacul Maria Tereza. Și pe drum, bineînțeles că m-am enervat foarte tare în traficul tipic românesc. Am spus-o de multe ori că noi nu știm să folosim autostrăzile. Vrem autostrăzi, dar nu știm să le folosim. Bun. Hai să vorbim totuși puțin și de mașina asta, pentru că suntem în AMS Grand Tour, aici unde testăm 6 mașini super șmechere, nu o să dau pe după perdea. Nu e neapărat un test, cât e mai mult așa o excursie prietenească între mine și cei de la Automotor și Sport. Vreau să vorbesc despre fiecare dintre aceste 6 mașini. Și acum suntem în EX90, mașina pe care eu am luat-o primul la condus, am preluat-o de la Volvo și iată că mă duc cu ea spre Transalpina și Transfăgărășani. Deja știți probabil, dacă ați văzut clipul meu cu EX90, că mi-a plăcut foarte mult. Asta e undeva la a 3-a mea experiență cu mașina. A fost la prima oară pe canalul meu, apoi la Best Electric Car și iarăși acum. Și rămâne o mașină absolut superbă. V-am spus toate lucrurile care îmi plac în celelalte clipuri. Astăzi vreau să vorbesc puțin despre lucrurile care mă enervează la mașina asta. Pentru că atunci când trăiești ceva mai mult timp cu ea, încep să observi niște lucruri. Și unele, să știți că pot fi rezolvate foarte ușor. Și pentru foarte mulți oameni, înainte să vorbim despre lucruri care nu-mi plac, pentru foarte mulți oameni ce am făcut eu azi este nebunie. Pentru că am plecat la un drum lung, cu 56% baterie. Bine, nu e ca și cum am vrut eu neapărat să fac chestia asta, dar mașina mea a fost predată cu 80% baterie. Cât m-am mai plimbat prin oraș, am dus-o la București Mall să fie expusă pentru eveniment și așa mai departe, nu știu, a ajuns la 56% în momentul în care am ieșit eu din București cu ea spre Pitești. Și unii, mai ales cei care n-au avut niciodată mașină electrică, ar spune: bă, cum să pleci la drum lung cu 56% baterie? Nu se poate, ești nebun la cap, ce vrei să demonstrezi? O să rămâi fără curent. Nu sunt deloc stresat pentru că
Ne îndreptăm spre o stație de încărcare unde ne regrupăm toți, că am plecat fiecare separat, n-am plecat în grup. Și o să fie o stație de încărcare undeva lângă Pitești. Și n-am niciun fel de emoție, mașina mi arată că o să ajung cu 30% baterie acolo și o să o bag la încărcat undeva la 15 minute și probabil să ajung la 80% și o să plecăm iarăși. Pentru că nu ai nevoie să stai mai mult. Mașina asta poate să încarce cu 250 de kW, stația la care mergem, am înțeles, are 150, dar e de ajuns. Bineînțeles că socoteala de acasă nu s-a potrivit cu socoteala din târg, având în vedere faptul că am ratat o ieșire de pe autostradă care ducea la hub-ul de încărcare al celor de la L-Drive, am ajuns cu mai puțină baterie decât estima mașina la încărcare. Cu toate acestea, imediat după ce am conectat Volvo la stația L-Drive de 150 de kW, a tras cu maximul posibil. Puterea de încărcare a mai scăzut spre 80%, cum puteți vedea și aici, dar mi-a luat undeva la 21 de minute să încarc. Dacă stația ar fi fost mai puternică, probabil că Volvo, din moment ce poate trage cu 250 de kW, s-ar fi putut încărca ceva mai repede. Multă lume comentează că, domnule, mașinile ce n-au autonomie, nu știu ce. Ok, pot să înțeleg dacă ești genul de om care merge 1000 de kilometri și nu se dă jos din mașină. Ok, dar eu nu sunt așa. Eu când plec la o plimbare, mă duc să mă distrez, nu am de livrat colete, nu am de ajuns în contratimp undeva, nu trebuie să stau aici să înțepenesc 10 ore la volan. Îmi place să iau pauze, mai beau o cafeluță, bine, eu nu beau cafea, beau un ceiuț și asta e. Știu că multă lume nu poate să înțeleagă ritmul ăsta, dar eu l-aș avea la fel și dacă aș merge cu o termică. Hai să vorbim puțin și despre ce nu-mi place la mașina asta. Și primul lucru e chestia asta. Volvo și mulți alți producători în ziua de azi se gândesc cum să reinventeze roata, deși n-a cerut-o nimeni. Tehnologia din viața noastră, din punctul meu de vedere, ar trebui să ne facă traiul mai ușor, nu să ne complice viața. Și nu înțeleg de ce se renunță, și am văzut mulți producători făcând chestia asta, se renunță la cheia clasică. De ce? De ce trebuie să-mi dai o cartelă de genul ăsta cu care să pot intra în mașină, să o și pornesc și așa mai departe? Eu înțeleg că mașina asta este gândită să fie folosită cu telefon, sigur. Noi, fiind membri ai presei, nu ne instalăm aplicația pe telefon și ne înregistrăm mașina în telefon. E un proces care durează, e un proces inutil, poate că ar trebui să fac asta, dar pentru 2 zile, 3 zile cât am mașina, nici nu mă chinui să fac chestia asta. Și oricum ar fi, tot mi s-ar părea mult mai simplu să am o cheie pur și simplu care o să țin în buzunar, să am easy access, mă apropii de mașină, se descuie singură, mă îndepărtez, se încuie singură. La Volvo nu există chestia asta. Există într-adevăr controlul prin aplicație, dar dacă nu vrei să spui aplicație, n-ai cheie și atunci trebuie să folosești chestia asta. Chestia asta, din păcate, are niște limitări. În primul rând, trebuie să o pui doar pe mânerul de la ușa șoferului ca să descui și să încui mașina. Nu poți să folosești orice altă ușă, cum s-ar întâmpla în cazul unei mașini cu Easy Access. Poți să folosești orice altă ușă dacă ai aplicație instalată pe telefon care folosește ultra wideband și mașina o recunoaște telefonul când te apropii de ea, exact ca o cheie normală, și dacă pui mâna pe mâner se descuie și se încuie automat, da? Nu, cu asta nu poți să faci chestia asta. Apoi când te urci în mașină trebuie să o pui aici, pe o zonă special dedicată, ca să poți să pornești mașina. Asta mi se pare foarte complicat. Repet, știu că dacă ai telefon și aplicație nu se întâmplă chestia asta, e doar o chestie care m-a enervat pe mine. Al doilea lucru care mă enervează la acest Volvo este faptul că ergonomia e deficitară pe foarte multe locuri. În primul rând mă refer la zona asta de aici. Într-adevăr avem butoane fizice, dar multe au dispărut. Mă refer la butoanele de reglat oglinzile, de reglat volanul, dar avem un singur buton pe scaun care îți permite să-l reglezi în toate direcțiile, numai că pentru a trece în diferite moduri de reglaj trebuie să apeși pe buton. Da? Deci ai odată funcția de ridicare a spătarului și de față-spate a șezutului, da? Reglarea pe adâncime. Apoi dacă apeși pe el poți să reglezi zona lombară sau zona de susținere a pulpelor. Apoi dacă mai apeși deodată activezi masajul și alte funcții. Da, înțeleg, e ușor de folosit, e ușor de înțeles. Preferam un sistem clasic. La fel mă enervează faptul că sistemul de cruise control este foarte interesant la mașina asta. Ca să-l activezi faci ca la Tesla, da? Tragi o dată în jos de maneta de selectare a direcției, da? Deci o bagi în drive, ai intrat pe autostradă, mai tragi o dată în jos spre drive și se pornește sistemul de cruise control adaptiv. Dar eu n-am reușit încă să-mi dau seama cum fac să apăs pe un buton să-mi dea resume. Știți funcția resume? Tu setezi, de exemplu, 130 pe mașină, la un moment dat ești nevoit să încetinești și vrei să revii la viteza de 130. Am aici un buton pe volan
pe care am un fel de cerc, da? O săgeată, un cerc, care mă gândeam că e butonul de resume, da? Deci să spunem că încetinesc, da? Am apăsat pe frână, s-a dezactivat cruise control-ul și apăs pe butonul ăsta și îmi dă resume. Nu îmi dă resume. Nu știu exact de ce, așa că trebuie să dai iarăși aici pe cruise control și iarăși trebuie să mărești tu viteza la 130 sau cu cât mergeai. Nu înțeleg exact cum funcționează, poate puteți să-mi spuneți voi, eu nici până acum n-am reușit să-mi dau seama. Astea sunt chestiile care mă enervează, plus că mașina, într-adevăr, fiind o platformă nouă, are niște chichițe pe parte de sisteme electrice, are niște erori. Aseară, când am plecat de la București Mall, nu funcționa lane keeping assist-ul și sistemul de citire a semnelor de pe drum. Ulterior am oprit mașina, am încuiat-o 20 de minute și a revenit și am mai avut tot felul de bug-uri de astea când nu funcționează o chestie sau alta. Astea sunt chestii inerente unei platforme noi, da? Nu vă speriați de chestia asta, nu înseamnă că mașinile sunt proaste, că am văzut unii, mi-am luat Passatul nou, frate, și am check engine în bord, data, e o mizerie de mașină. Nu e chiar așa. La orice platformă nouă, chiar și după ce e lansată mașina, e inerent, o să apară anumite erori, anumite probleme, ele se vor rezolva. Cu un update de soft, cu chestii de genul ăsta, mașina asta a primit câteva update-uri de soft și se și cunoaște, pentru că, de exemplu, mi-aduc aminte când am interacționat prima oară cu ea la începutul anului, nu mai știu cât era, ianuarie, februarie, martie, ceva pe acolo, sistemul ăsta de infotainment funcționa mai greoi decât funcționează acum. Avea lag, avea unele întârzieri, acum nu mai este cazul. Merge absolut impecabil, deci se mișcă foarte repede, foarte ușor, poți să instalezi toate aplicațiile și așa mai departe, da? Deci e clar că Volvo lucrează la îmbunătățirea sistemului, știe de anumite probleme și le reglează din soft, ceea ce este foarte ușor de înțeles, pentru că mașinile din ziua de azi sunt niște calculatoare pe roți și absolut normal ca softul să poată regla foarte, foarte multe chestii la ea. În rest, sincer, am foarte puține lucruri să reproșez acestei mașini. Merge ca un vis, suspensia pneumatică este impecabilă, mașina este ultra silențioasă la interior, v-am spus, 76 de decibeli am avut medie la 130 de km/h, este unul dintre campionii testelor mele de zgomot în cabină și cred că, pe lângă faptul că avem baterie de peste 100 de kWh care îți permite să mergi foarte mult, chiar și cu monstrul ăsta, hai să vedem ce consum avem acum pe autostradă, că am resetat trip computerul când am ieșit din București. 26 de kWh pe 100 de km. E mai bine decât asta iarnă, când am scos undeva la 30. Per total, mașina asta este absolut superbă. Îmi place cum merge, îmi place cum arată. Am 408 cai putere. Asta nu e versiunea Ultra, apropo, cum era ultima oară. Dar sincer, chiar n-ai nevoie de mai mult. Tracțiune integrală, 100 în 4,9 secunde, adică ai absolut tot ce îți trebuie la bord. Și cel mai important, cred că motivul principal pentru care aș cumpăra mașina asta, sistemul audio Bowers & Wilkins, care este de departe, din punctul meu de vedere, cel mai bun din industrie. Ne-am continuat drumul inclusiv pe cea mai nouă porțiune de autostradă inaugurată în România, respectiv cea dintre Pitești și Curtea de Argeș, în cele mai frumoase note muzicale, și apoi am ajuns la barajul Vidraru, de unde începea urcarea mai provocatoare pe Transfăgărășan. Și, spre surprinderea nimănui, drumul a fost plin de urși. Foarte mulți urși. Atenție, oameni buni, nu opriți, nu interacționați cu ei, mergeți înainte, nu îi hrăniți, pentru că de asta sunt săraci pe marginea drumului. Și aveam să avem parte și de o altă surpriză spre finalul turului. Ăsta e al cincilea. Al cincilea și suntem abia pe urcare. Da, se pare că nu doar urșii își fac de cap pe Transfăgărășan, ci ocazional mai dai și de oițe. Audi Q6 e o specie un pic aparte. Este un SUV pe care l-ați mai văzut aici la mine pe canal de două ori. Odată când i-am făcut un review dedicat și a doua oară când am călătorit cu el până la Lisabona. Și s-a dovedit a fi o mașină extrem de potentă. În primul rând, ce o să-ți placă foarte mult la ea, dacă vrei să conduci una sau să-ți cumperi una, va fi suspensia.
dacă o configurezi cum trebuie. Ce trebuie să știți este că mașina aici de față are un preț de peste 100.000 de euro, deși prețul oficial pentru Q6 începe undeva la 76.000. Ce o să te impresioneze, cum spuneam, este suspensia în primul rând. Această suspensie pneumatică este incredibil de confortabilă și drumul până aici s-a dovedit a fi remarcabilă în acest sens. Dar acum am ajuns pe Transfăgărășan. Transfăgărășanul, să știți că începe de jos, foarte aproape de Curtea de Argeș. Nu e doar porțiunea virajată, dar noi acum suntem pe Transfăgărășan și n-am început să intrăm în serpentine. Ce vreau eu să văd în acest scurt drum este cum se descurcă atunci când merge în modul dinamic. Pentru că pe partea de confort v-am descris-o când am testat-o prima oară pe canal. Dar acum am dat mașina în modul dinamic să încerc să îmi dau seama cum se descurcă atunci când mergi pe viraje, cât de bine își păstrează controlul greutății și cum se descurcă. Și vorbim de platforma PPE, Premium Platform Electric, care a fost, conform celor de la Audi, construită special pentru mașini electrice, iar asta înseamnă că are o arhitectură pe 800 de volți, este, cred că, alături de Macan, mașina care se încarcă cel mai rapid. Și vorbim de un setup cu două motoare electrice și cu tracțiune integrală. Scrie chiar 4 pe mașină, dar bineînțeles 4 în ziua de azi, așa cum v-am explicat acum mulți ani, este mai mult un termen de marketing care îți definește faptul că o mașină are tracțiune integrală. Sistemele nu sunt la fel. Aici vorbim de două motoare electrice, unul pe fiecare axă, care sunt controlate, bineînțeles, de un computer aflat la bordul mașinii. Pe puntea spate avem un diferențial cu alunecare limitată, care ar trebui să contribuie la ținuta dinamică. Din păcate, dacă vrei să vii pe Transfăgărășan, eu îți recomand să-ți faci temele din timp, pentru că destinația asta a devenit atât de populară încât s-ar putea să nimerești în ce am nimerit și eu astăzi, respectiv trafic. Și fiind o șosea cu doar o bandă pe sens, cu foarte multe serpentine și foarte multe zone cu linie continuă, este foarte posibil să nu ai ocazia să depășești sau să te poți distra cu mașina. Deci destinația este foarte tentantă, dar ce o să poți să faci aici este destul de complicat și o să țină de foarte mulți factori. Ce îmi place foarte mult pe mașina asta comparativ cu Volvo este faptul că are frânare regenerativă adaptivă. Iar asta înseamnă că, v-am mai descris chestia asta, în momentul în care iei piciorul din accelerație, mașina poate să facă două lucruri. Să înceapă să frâneze regenerativ sau să facă coasting. Automat, nu trebuie să faci nimic. Iar dacă face frânare regenerativă, aceasta va fi treptat mai puternică pe măsură ce te apropii de un obstacol sau de mașina din față. Mașina asta are și un sistem de cruise control adaptiv, dar și sistemul de frânare regenerativă folosesc date mobile. Și știu foarte bine situația traficului din jurul tău și știu și foarte bine situația arhitecturii din zona ta, dacă vreți. Adică mașina știe dacă te apropii, de exemplu, de un sens giratoriu, ți apare un indicator în bord. Dacă te apropii de o intersecție, apare indicator în bord să încetinești. Ba chiar o să-ți arate în bord, dacă nu ești în modul dinamic, o să-ți arate că ar trebui să iei piciorul din accelerație, astfel încât să poți să încetinești înainte de viraj sau înainte de intersecție sau înainte de rond, ca să fii cât mai eficient posibil. Despre eficiență însă o să vorbim la finalul clipului, când o să vorbim de eficiența tuturor mașinilor la sfârșitul călătoriei. Mașina, oricum, toate au fost încărcate, nu o să avem nicio problemă să ajungem la destinația noastră de astăzi. Și încă un lucru care îmi place este cât de rafinată se simte pe partea de izolare fonică, pe partea de scaune. E un melanj foarte drăguț. Dacă e ceva ce nu-mi place este sistemul de infotainment, nu că am eu o problemă cu el, ci că are destul de multe erori. De exemplu, dacă dai un telefon sau dacă trimiți un mesaj vocal pe WhatsApp, apoi vrei să dai volumul mai tare, s-ar putea să dai volumul mai tare pentru telefon sau pentru navigație, nu neapărat pentru sistemul multimedia. Are niște bug-uri de-astea care sunt destul de ciudățele per total. Cred că vor putea fi rezolvate cu un update de soft ulterior, dar momentan platforma e la început, mai sunt dureri de creștere de genul ăsta. Viraj dreapta. Mașina pune puterea jos excelent. Excelent și chiar știe să meargă cum trebuie și pe virajele astea și își păstrează grația pe viraje impecabil din punctul meu
de vedere. Chiar e o mașină super plăcută la condus. Și livrarea puterii instantanee este ceea ce diferențiază o mașină de genul ăsta de una termică, mai ales dacă vorbim de șosele la înălțime, cum se întâmplă să navigăm noi acum. Per total, sunt declarat foarte mulțumit de mașina asta. Mi-ar fi plăcut niște materiale ceva mai bune la interior, pe alocuri, și un pic mai multă culoare. Cei de la Audi insistă foarte mult pe negru și gri, ceea ce nu-i face speciali în segmentul ăsta în care evoluează. Cred că se poate mult mai bine. Dar cred că e și o problemă de configurație. Pur și simplu, persoana care a configurat mașina asta nu și-a dat frâu liber imaginației, pentru că am intrat în configurator și ai destul de multe combinații disponibile. Urcarea și distracția pe Transfăgărășan au continuat, de data aceasta la bordul altei mașini din Germania. Este vorba despre BMW iX Facelift, o mașină cu care am amintiri foarte plăcute, dar cu care nu am fost niciodată pe un drum atât de distractiv cum este Transfăgărășanul. Și eram foarte curios să văd ce s-a schimbat pe facelift din moment ce xDrive 50 acum este numit xDrive 60. Auziți? Sunetele dramatice făcute de Hans Zimmer. Probabil numai după ele, adică sunt de ajuns. Ar trebui să fie de ajuns dacă ești pasionat de mașini și de filme, să-ți dai seama în ce mașină suntem acum. Da, suntem în BMW iX. O mașină cu care nu am mai avut niciun contact de undeva la 3-4 ani. Mi-aduc aminte că ultima oară am testat-o când era proaspăt lansată. Am fost primul jurnalist din România care a apărut cu un review cu BMW iX pe YouTube-ul românesc. Îmi aduc aminte că mi-a plăcut foarte mult atunci, deși încă din acele zile designul exterior era un subiect foarte, foarte controversat. De altfel, foarte multe BMW-uri în ziua de azi au un design controversat, unele justificat, altele nu. Pentru că chiar îmi scrisese cineva în comentarii acum câteva zile să fac un clip despre noi clase și să vorbesc despre designul noilor BMW-uri. Și am spus că nu pot să fac asta până când nu am un contact cu mașinile de pe platforma Noie Clase, pentru că în ultimii ani am învățat să-mi țin gura atunci când vine vorba de design, tocmai datorită sau din cauza, interpretați-o cum vreți, celor de la BMW, care au făcut niște designuri foarte tridimensionale, aș vrea să le spun, care în poze arată într-un fel, da, ai putea spune, vai ce urâte sunt, nu știu ce, cum s-a întâmplat cu M3 și cu M4 sau cu seria 4, când au apărut prima oară. Și ulterior când le vezi îți dai seama că, totuși nu e atât de rău, ba chiar s-ar putea să ajungă să-ți placă, cum îmi place mie în mod special M3-ul în ziua de azi. Cu iX-ul s-a întâmplat fix același lucru. Când a fost lansat, lumea a spus că e ciudată, designul ăsta monolitic, cu grila aia mare în față. Ei bine, acum vorbim de un facelift. Mașina a primit un facelift foarte recent care a restilizat anumite elemente, dar per total n-a schimbat foarte mult mașina. Acum avem grilă iluminată în partea din față, altă semnătură luminoasă, în spate stopurile au fost foarte subtil restilizate, avem jante noi, culori noi, la interior nu s-a schimbat mare lucru și iată-ne ajungând din nou la bordul mașinii. S-au schimbat câteva lucruri pe partea tehnică, avem baterii cu o densitate energetică mai mare, avem o altă denumire a modelelor, da? Dacă înainte mașina pe care o conduc eu acum se numea iX50 sau iX xDrive 50, acum această mașină se numește iX xDrive 60, deși are aceeași putere, 544 de cai, tot două motoare electrice. Pentru că acum avem un model și mai puternic în vârful gamei care se numește iX M70. Aici, pe Transfăgărășan, o să înțelegi în primul rând de ce este atât de iubit iX-ul. Pentru că, da, deși veți fi mulți printre comentarii care veți spune că e urâtă, că nu merită banii, că o fi copății, să știți că mașina asta este foarte apreciată de către proprietari, de către oamenii care și-au cumpărat-o. Nu a fost o dezamăgire sub nicio formă. Și mi-aduc aminte că și mie mi-a plăcut foarte mult atunci când am avut-o la test. Practic, dacă e să vă dați seama așa un pic ce e un fel de X5 electric, da? Din dimensiunile unui X5 un pic mai mare și este complet electric.
Și la interior, pentru că vorbim de o platformă electrică, avem mult mai mult spațiu decât într-un X5. Mie personal mi se pare că avem și o calitate mai bună a materialelor, o calitate mai bună a finisajelor, dar va depinde foarte mult și cum o configurezi. Mașina de față, de exemplu, nu are Crafted Clarity, acele butoane făcute din cristal pe care le aveam pe modelul X ultima oară când l-am testat. Da? Va depinde mult cum o configurezi, dar în continuare e o mașină superbă pe parte de rafinament și calitate. Și aici pe Transfăgărășan nu o să apreciezi în mod necesar cum merge sportiv, pentru că am mers ceva mai tare mai devreme pe niște viraje, se simte greutatea mașinii, n-ai cum să o negi, avem o suspensie pneumatică pe ea care face tot posibilul să te țină în control, dar până la urmă și legile fizicii au o limită și simți greutatea mașinii în viraje. Dar când mergi dinamic te ajută foarte mult puntea viratoare spate pe care o avem bifată pe această mașină, iar puterea este pusă jos exemplar. Ce o să apreciezi în schimb, pentru că v-am spus, să mergi sportiv nu e neapărat cea mai bună idee cu mașina asta, ce apreciezi în schimb pe mașina asta este confortul, în ciuda drumurilor foarte proaste, cel puțin de pe porțiunea asta din județul Argeș de pe Transfăgărășan. Pentru că reușește să treacă... Da, în linie dreaptă nici nu se compară. Scuze că am țipat. Jesus, dar aici când a venit momentul să frânăm, hai să mergem un pic totuși pe ceva mai dinamic. Să dăm în modul sport mașina. O să auziți niște sticle din portbagaj, să nu vă speriați. Și gata, s-a terminat mersul sportiv, că am dat de niște oițe. Și dacă mergeam mai tare, probabil făceam destulă carne pentru un grătar, mai ales că am și grila aia uriaș în față, le făceam direct grătar. Dacă mai aveam și motor termic în spate să dea căldură, era ceva. Am trecut de oițe lungi. Da, e un sentiment foarte interesant pe care ți-l oferă mașina asta. În ciuda greutății, care are peste 2,5 tone, dar accelerează ca o bestie. Dar pe viraje, vă spuneam, simți greutatea, dar nu simți atât de rău. Problema e că atunci când am mers eu mai tare pe viraje mai devreme, eram în modul confort. Și acolo, într-adevăr, simți greutatea foarte mult. Dar acum am dat-o pe modul sport și e cu tot o altă mașină. Wow! Uitați-vă la mine cum îmi iau cuvintele înapoi. Dar ce fel merge? Și nu vorbim de modelul M. Mă rog, știți voi ce vreau să zic cu M-ul. Bări! Am trecut și pe lângă un Moș Martin, al treilea pe care îl văd azi, pe Transfăgărășan. Wow! Jesus! Trebuie să ai grijă totuși pe Transfăgărășan, pentru că există porțiuni unde ai nisip pe șosea. Baby! Wow! Și te poți baza și pe frâne. Îmi place foarte mult cum e dozată frâna în modul sport. Se simte super natural. Nu știu dacă ați auzit anvelopele, dar au foarte mult zgomot în curba aia. Erau super nemulțumite de viteza pe care o aveam și de greutatea pe care trebuiau să o care în spate. Dar aderența e impecabilă. Și înainte să încep să merg mai sportiv, gata, hai să ne calmăm că totuși. Înainte să mă apuc să merg sportiv, eram pregătit să vă spun că Audi Q6 se simte mai ușurică, pentru că și este. Nu! Audi Q6 este mai mică, dar pe viraje iX-ul ăsta în modul sport e o revelație din punctul meu de vedere. Rămâne un BMW adevărat. După tura cu BMW X a urmat, bineînțeles, sesiunea de fotografii pe Transfăgărășan, pentru că până la urmă nu eram doar eu acolo și oamenii de la AMS aveau nevoie să imortalizeze momentul pe unul dintre cele mai cunoscute și mai emblematice, dacă pot folosi acest pleonasm, drumuri din lume. Și apoi, bineînțeles, ne-am bucurat de absolut toate virajele Transfăgărășanului, care pur și simplu îți taie respirația de fiecare dată când ajungi sus și nu e doar din cauza aerului rarefiat. Apoi, bineînțeles, am continuat în coloană până la cazarea noastră, la Conacul Maria
Teresa, acolo unde ne-au așteptat oamenii cu porțile larg deschise. Am parcat mașinile de 750.000 de euro la ei în curte și apoi a urmat o zi întreagă de filmări, de poze și de relaxare într-unul dintre cele mai vechi hoteluri din România, certificat în 1740 pentru prima oară, pe granița vechiului Imperiu Austro-Ungar. Apoi am urcat, bineînțeles, pe Transalpina, destinația noastră finală, care ne-a așteptat cu drumuri superbe, peisaje de vis și liniște până am ajuns noi acolo. Cum vă spuneam, ăsta este primul meu contact cu Porsche Macan electric și am avut norocul să se întâmple pe Transalpina, aici unde am venit să testăm aceste mașini. Nu pentru că cei de la Porsche n-au vrut să-mi dea mașina, să nu mă înțelegeți greșit, și știu că ați observat probabil că nu prea mai sunt mașini Porsche pe canal și simt nevoia să vă explic de ce. Este pur și simplu o problemă de logistică. Mașinile de la Porsche sunt date câteva ore într-o zi, în general de la ora 10 la ora 5 seara, dar asta pentru mine nu este de ajuns. Nu e de ajuns să-mi fac o părere despre mașini, nu este de ajuns să creez un conținut de calitate, să vă pot spune niște date concrete de consum, să vă pot spune niște date de încărcare, dacă vorbim de mașini electrice cum este asta, și practic să-mi fac o idee cât mai bună despre mașini. Scopul meu aici pe canal nu este să fac materiale la kilogram, nu vreau să pun un clip în fiecare zi doar de dragul de a-l pune, vreau să vă ofer informații utile, iar pentru asta am nevoie de timp. Măcar atât, pentru că de foarte multe ori nici măcar timp n-am cu mașinile, nu mai vorbim de susținere financiară și așa mai departe. Pur și simplu ăsta este motivul pentru care nu ați mai văzut atât de multe modele Porsche și nici nu cred că o să mai vedeți foarte multe, decât în cadrul unor proiecte speciale cum este acesta sau dacă reușesc să vorbesc cu ei să facem ceva dedicat brandului sau unui anumit model în viitor. Nu e niciun fel de resentiment la mijloc, e pur și simplu o stare de fapt care nu poate fi negată. Și ca să înțelegeți mai bine, da, să spunem că am un test cu o mașină Porsche într-o zi, mă duc dimineața să o iau, fac o oră pe drum, să zicem că ajung la 10, uneori se întâmplă să nu fie gata mașina la 10, pleci la 10 jumate, 11 de acolo, mai faci o oră până la locația unde vrei tu să filmezi măcar niște cadre statice, timp în care poți să conduci mașina, dar foarte puțin, și apoi undeva pe la ora maxim 4 trebuie să pleci înapoi să duci mașina, pentru că nu vrei să-i ții pe oamenii aia să aștepte după tine. Eu de obicei când luam mașini le duceam undeva la ora 4, da? Asta înseamnă că la ora 3 trebuie să pleci înapoi, deci ai undeva la 4 ore cu mașina în care trebuie să faci de toate. Îmi pare rău, dar nu se poate. Și apoi după ce lași mașina mai fac o oră până acasă, nici nu iese ceva de calitate, nici nu înțelege nimeni nimic din mașini și alea nu pot fi numite review-uri. Mașinile Porsche oricum se vând, sunt bune. Nu vreau să trăiesc într-o lume în care mașinile Porsche nu mai sunt bune, da? Când o să se întâmple momentul ăsta, când o să se întâmple chestia asta, eu nu mai vreau să trăiesc în lumea asta. Porsche înseamnă ceva în industria auto și mă bucur să văd că am descoperit pe Macanul electric spiritul Porsche în toată splendoarea lui. Vă spuneam mai devreme, are o platformă pe 800 de volți, se numește PPE, este la aceeași platformă cu Audi Q6, dar conducându-le vezi diferențele dintre ele. Vezi că mașina asta totuși e setată ca un Porsche. Și ce îmi place cel mai mult, conducându-o aici pe Transalpina și pe Transfăgărășan, este faptul că feeling-ul pe care l-ai atunci când conduci mașina asta este foarte asemănător cu cel pe care l-aveai pe Macanul anterior. Într-adevăr, mașina asta, comparativ cu versiunea termică, este mai grea, este considerabil mai grea, are bine peste 2 tone. Și totuși când o conduci nu simți asta, pentru că avem o 650 de Nm cuplu la dispoziție instantaneu, iar asta compensează foarte mult greutatea. Avem 408 cai, tracțiune integrală pe versiunea asta, că e Porsche Macan 4, dar pe lângă toate lucrurile astea avem bifată o opțiune de vreo 2700 de euro care îți aduce suspensia pneumatică la pachet cu PASM. PASM este Porsche Active Suspension Management, adică mașina își reglează fiecare roată individual pe partea de rigiditate și de confort, dacă e cazul, astfel încât mașina să livreze cele mai bune performanțe. Până acum am mers doar în modul normal de condus, da? Și am fost surprins de cât de bine merge mașina. Iar acum o să trecem în modul sport. Hai să dăm în Sport Plus. Și îmi arată în bord mașina cum suspensia s-a lăsat pentru o senzație mai bună la condus. O simt cum s-a întărit, e observabilă diferența. Și apropo de suspensie, mașina asta este cea mai rigidă dintre toate de aici. Și e normal să fie așa. Este și, din punctul meu de vedere, cred că este una dintre cele mai puțin
antifonate de aici și e normal să fie așa. De exemplu, dacă o compari cu Volvo EX90, aia e o mașină care îți dă impresia că mergi cu canapeaua pe drum și nu simți drumul. E o mașină care plutește, la fel. BMW iX, o mașină care plutește. Aici cred că s-au făcut special aceste setări să fie mai rigidă și să fie un pic mai zgomotoasă, pentru că vorbim de un cu totul alt specific de mașină. Repet, ăsta nu este un test comparativ. Experimentul AMS Grand Tour este pur și simplu o plimbare prin țară cu toate mașinile. Aici nu căutăm un câștigător, ci încerc să vă explic cum se simte fiecare dintre ele, pentru că am avut ocazia să testez 650.000 de euro în mașini zilele astea. Deci mașina asta, într-adevăr, față de celelalte, este mai rigidă, este mai zgomotoasă un pic, dar totul cred că a fost făcut intenționat. Și acum să vorbim puțin despre cum se conduce. Vă spuneam, chiar și în modul normal de condus, mașina se simte foarte bine. Ce îmi place cel mai mult este nivelul de aderență laterală. Când iei un viraj, cum e ăsta, nu trebuie să te lași foarte mult pe frână, pentru că mașina se poate lăsa în lateral. Când accelerezi la ieșirea din curbă, mașina supravirează. Este clar că cele două motoare electrice au fost setate astfel încât puntea spate să te împingă, da? În astfel de situații. Aici parcă mi-ar fi plăcut un pic mai multă putere. Pentru 95% dintre oameni însă este de ajuns, 408 cai sunt de ajuns, dar fac referire la BMW-ul iX pe care l-am condus zilele trecute, cu 544 de cai, care livrează puterea mai brutal decât mașina asta. Nu e vorba doar de numărul de cai pe care are, este vorba și de diferența dintre motoare. BMW are o tehnologie proprie de motoare sincron-asincron. Mă rog, nu o să mai discut despre ea, am explicat-o în clipul cu BMW i7. Ideea este că are avantajul de a putea funcționa și ca un motor sincron și ca un motor asincron, iar livrarea puterii este foarte brutală. Aici livrarea puterii este mai liniară decât pe BMW, dar în continuare mașina pe viraje stă impecabil și ce e frapant e faptul că nu simți greutatea decât din inerție. Cum să vă explic chestia asta? Mașina stă lipită pe asfalt, ce simți tu, da? Greutatea ei o poți simți în extremitățile tale, da? Dacă vă uitați la ghiozdanul din spate sau dacă vreți să mergeți cu o mașină de genul acesta, grea, care își ascunde foarte bine greutatea, cel mai ușor să vă dați seama de chestia asta este să lăsați un ghiozdan, cum am avut eu în spate, să lăsați un ghiozdan prin mașină. Tu o să iei virajele și nu o să ți se pară că mașina se înclină foarte mult sau că e foarte grea, dar obiectele din mașină și modul în care vor zbula ele dintr-o parte în alta îți vor spune de fapt cât de multă inerție se resimte pe șasiul mașinii și cât de mult ar trebui să se miște și totuși nu se mișcă. Wow, este absolut genial cum accelerează mașina asta fără niciun fel de problemă. Și partea cea mai bună la mașinile electrice este că pe măsură ce o să urcăm aici în altitudine, știți că aerul se rarefiază, iar mașinile termice de cele mai multe ori au probleme cu puterea, pentru că nu au destul oxigen. La mașinile electrice n-ai problema asta și poți să mergi la fel de tare și la 1 metru deasupra mării și la 2000 de metri deasupra mării, atâta timp cât ai grijă și la temperatură. Și ultimul lucru pe care vreau să-l menționez despre această bijuterie de mașină este eficiența și puterea de încărcare. Am încărcat-o mai devreme, înainte să urcăm aici, pe Transalpina. Mi-a luat 21 de minute să o încarc de la 27% la 80%, în condițiile în care stația nu a putut să livreze mai mult. Mașina asta se încarcă cu maxim de 270 de kW, exact ca fratele Q6, și stația avea 200 de kW, da? Deci am fost limitat de stații, dar 21 de minute a durat să o încarc de la 27% la 80%. Știu că sună mult, dar sincer, până am făcut o poză, până am intrat într-un magazin să mă duc la baie, nu știu, mașina s-a încărcat. Pur și simplu s-a încărcat. Iar pe partea de eficiență, mașina asta este cea mai eficientă din acest tur până acum, cu un consum mediu, înainte să mă apuc eu să o alerg pe aici pe Transalpina, de 19,7. Chiar mai eficientă și decât fratele Audi Q6, care, din câte îmi dau eu seama, Q6-le e setat să fie un pic mai confortabil. E mai axat pe confort decât Macanul și e normal să fie așa. Ăsta e un Porsche, ăla e un Audi. Dar să știți că diferența nu e foarte mare și Q6-le a avut un consum foarte bun de 21,2. Deci, ambele mașini excepționale, dar asta pur și simplu, cum vă spuneam și la Taycan, e fenomenală la drum lung, pentru că și consumă puțin, inclusiv cu mers tare pe autostradă și așa mai departe, dar se și încarcă foarte repede. Iar la drumuri lungi asta contează cel mai mult. Ce ar trebui să mai știți este faptul că mașina asta nu este full. Adică se poate și mai bine. Ce lipsește de pe ea
este puntea viratoare spate, o opțiune foarte importantă care ar fi făcut-o și mai agilă pe aici, nu că n-ar fi destul, dar aș fi fost curios cum se descurcă, pentru că mai avem EQA și BMW X care au punte viratoare spate aici în tur și se simte foarte pregnant atunci când le conduci. Dar, pe de altă parte, niciuna dintre acele mașini nu are servodirecția pe care o are Macan-ul, care este cea mai bună dintre toate. Chiar dacă e un pic pe partea mai grea a balansului, să-i spunem, dar e un pic mai greu de întors volanul, sincer să fiu, da? Deci e o servodirecție un pic mai grea, dar parcă aduce un pic, foarte puțin de feedback aici în palmele tale. În același timp, tot pe Macan mi se pare că ai cea mai bună pedală de frână, cel mai bun blend între frânarea regenerativă și frânarea mecanică. Nu simți când mașina trece de pe regenerativ pe mecanic, da? Iar asta e o problemă pe alte mașini. Dar mi-ar fi plăcut să am niște padele aici, în spatele volanului, din care să pot să reglez eu frânarea regenerativă. Mașina nu are nici frânarea regenerativă adaptivă. Practic, ai ridicat piciorul din gaz, ea face coasting și o mică recuperare. Dar mi-ar fi plăcut să pot să controlez eu recuperarea. N-are nici mod B, dar cam astea ar fi singurele critici din punctul meu de vedere. Iar suspensia asta e, chiar dacă e mai rigidă și mai puțin rafinată decât pe limuzinele sufragerii pe care le-am menționat mai devreme, își face treaba foarte bine și cred că asta a fost și ideea acestui setup pe Macan. Iar acum venise momentul să mă urc în cea mai puțin apreciată mașină dintre toate de către colegii mei de tur. Și trebuie să recunosc că înainte să mă urc la bordul ei, am fost foarte intrigat de ceea ce auzisem de la alții și eram foarte, foarte curios să încerc pentru mine noul Mercedes EQE SUV. Mercedes EQE 350 4MATIC SUV, că ăsta este numele complet al mașinii pe care o conduc acum, e nedreptățit din punctul meu de vedere. Mi se pare că multă lume îl judecă un pic greșit și eu am mai spus asta de câte ori am testat câte un model din gama Mercedes-Benz EQ. Am spus că îmi plac, mi-au plăcut, și EQS-ul mi-a plăcut, și EQE sedan mi-a plăcut și nu înțeleg de ce nu s-au vândut, sincer. Ok, într-adevăr, dacă e să vorbim de mașina asta, de exemplu, interiorul, deși mie unul îmi place cum arată. Îmi plac materialele folosite, nu mi-aș cumpăra super screen-ul din dreapta, sincer, așa aș configura-o și aici nu avem o paletă de culori chiar care să o avantajeze foarte mult. Înainte să plecăm în tur, au fost expuse mașinile la București Mall și acolo a fost o variantă cu negru și cu maro care arăta mult mai bine. Dar cred că poți să o configurezi foarte drăguț, sistemul audio se aude foarte bine, iar asta contează. Știu că mulți o să spuneți ce mă interesează pe mine de sistemul audio, zim de baterie și alte chestii. Vorbim și despre alea, dar ideea este că când pleci la un drum lung de genul acesta, contează și sistemul audio, pentru că îți oferă o relaxare suplimentară, îți oferă o atmosferă mai plăcută la interior, nu? Nu vrei să stai într-o mașină și să-ți urle ceva în urechi, cum se întâmpla, de exemplu, pe Macan mai devreme. Sistemul audio de pe Macan, chiar dacă e un Bose, nu se aude cine știe ce. Și la drum nu contează și chestia asta. Ei bine, sunt niște chestii care, într-adevăr, sunt deficitare pe EQE. Într-adevăr, se simte cel mai fragil interiorul. Deci, dintre toate mașinile de aici, pe EQE avem un interior destul de fragil. Colegii mei de tur au spus că scârție. Eu nu aud nimic, sincer. Se aude sticla din ușă, într-adevăr, pentru că e greu când pleci la drum cu foarte mulți oameni să le spui să-și ia toate bagajele din mașini. Dar, sincer, cât am condus eu mașina, nu am simțit, nu am auzit scârțâituri. Și știu că asta e o problemă a modelelor EQ. Știu că nu au fost foarte populare, dar eu în continuare nu reușesc să-mi dau seama exact de ce. Mașina a încărcat fără niciun fel de problemă oriunde am pus-o. Am pus-o mai devreme la o stație de încărcare de unde a tras cu 175, deși avea undeva la 40% când am conectat-o. A tras cu 175 de kW, care am înțeles că e puterea ei maximă de încărcare. Avem o baterie de 91 de kWh, care îți permite și o autonomie destul de mare, iar consumul într-adevăr e mai mărișor decât la altele. De exemplu, Macanul avea 21, asta are 25, deși e mai puțin puternică. Vorbim de 292 de cai împărțiți pe cele două punți, pentru că e un model 4MATIC, și undeva la 750 de Nm, ce e destul de mult. Dar surpriza pe care am avut-o cu mașina asta a fost cum se conduce.
Când mergi cu EQE-ul ăsta, se simte ca un Mercedes. Avem suspensie pneumatică și venind de pe Macan pe mașina asta, diferența de confort este uriașă. Într-adevăr, sunt două modele setate foarte diferit, Macanul pe viteză, agilitate, iar asta pe confort, dar asta își face treaba excelent pentru ceea ce a fost setată să facă. Scaunele, iarăși, cred că sunt cele mai bune de aici. Mi se pare că sunt incredibil de confortabile, mai ales comparativ cu Macanul. O să compar mașina asta complet eronat cu Macanul, dar o compar pentru că Macanul e mașina pe care am coborât acum. Dar am mers cu toate și asta mi se pare că are cele mai confortabile scaune, cea mai confortabilă suspensie. Nu e cea mai rapidă sau cea mai agilă, dar își face treaba surprinzător de bine. Avem punte viratoare pe spate care ajută foarte mult pe parte de agilitate și de sportivitate, dacă vreți, și mașina se conduce mult mai bine decât v-ați aștepta. Deci, în continuare, pentru mine e o enigmă de ce modelele EQ de la Mercedes primesc atât de mult hate în ziua de azi. Da, poate că nu sunt cele mai eficiente, da, poate că sunt niște probleme la partea de finisaje, dar eu cred că Mercedes, dacă vrea, poate să regleze aceste probleme. Acum am auzit un scârțit aici, da. Ți aude un scârțit în partea de sus a panoului ușii. Și dacă te sprijini cu cotul pe el, da, o să-l auzi. Poate că nu-mi plac neapărat butoanele sensibile la atingere, dar cu cât conduc mai multe modele Mercedes-Benz, cu atât mă obișnuiesc mai mult cu ele, dar ce face foarte bine mașina asta este să ofere confort și rafinament foarte, foarte mult, iar pentru mine în faza asta a vieții contează extrem de mult. Cuplat cu acest sistem audio foarte bun, o putere de încărcare bună, o baterie destul de mare, o autonomie decentă, mi se pare că e o mașină cu care poți să trăiești foarte, foarte lejer dacă vrei o electrică SUV de dimensiunile astea. Ce aș schimba eu la mașina asta? Interiorul, da? L-aș pune pe celălalt cu maro, care arată superb. Aș schimba jantele, chiar dacă sunt jante optimizate aerodinamic. Sunt practic niște jante în 5 spițe care au niște capace de plastic care să optimizeze aerodinamic. Alea le-aș schimba și aș umbla, dar nu pot ca din postura de client, la cât de bine e făcut interiorul. Dar în rest n-aș schimba mare lucru pe mașina asta. Sistemul de infotainment funcționează foarte bine și îți dă o senzație foarte, foarte serenă mașina asta. Deși, repet, nu se conduce rău deloc, deși este punctul de intrare în gamă pentru EQE SUV. Cu toate acestea, există un punct de neiertat la mașina asta, respectiv pedala de frână. Înainte să o conduc, au condus-o alți colegi de-ai mei care mi-au spus destul de speriați că, domnule, mașina n-are frâne. Și aveam niște așteptări complet diferite, sincer, când m-am urcat la mașină, să nu am frâne. Nu, mașina are frâne, numai că frâna funcționează un pic ciudățel. Adică, cursa pedalei este foarte interesantă. În primii 25-30% din cursă pare că mașina nu face nimic, da? Dar acolo ea frânează regenerativ și apoi, ca să frâneze mecanic, trebuie să apeși un pic mai tare. Și când apeși un pic mai tare, nu ai feedback în pedala de frână. Ea va frâna, bineînțeles, nu există posibilitatea să rămâi fără frâne, numai că îți dă o senzație de neliniște destul de intrigantă din punctul meu de vedere. Ia uitați cum am luat acest viraj. Deci mașina poate să meargă și sportiv dacă vrei. Numai că trebuie să te obișnuiești un pic cu comportamentul ei pe suspensie. Ea este dată să fie în primul rând confortabilă, da? Dar pe viraj e un monstru pentru că virează foarte mult punct de spate. Cum ziceam, pedala de frână trebuie să te obișnuiești un pic cu ea. Da? Și ar trebui lucrat acolo. Cei la Mercedes-Benz ar trebui să lucreze acolo. Cum vă spuneam pe Macan, acolo e cea mai bună pedală de frână pentru că blendul dintre recuperare și frânarea mecanică este făcut excelent. Dar în afară de asta, și știu că nu poți să spui, bă, în afară de frâne totul e în regulă la mașină, dar nu e neapărat o mașină care nu frânează, repet. E o mașină cu care trebuie să te obișnuiești un pic mai mult și ar trebui lucrat la asta într-adevăr de către cei de la Mercedes-Benz. Acestea fiind spuse, venise momentul să mă urc și în ultima mașină pe care aveam să o conduc în acest tur, respectiv Kia EV9, una dintre cele mai multimodale și multifuncționale și versatile mașini din acest tur, singura care nu avea un brand cu pretenții premium pe capotă. Dar era ăsta oare un dezavantaj? Vă aduceți aminte când am testat Kia EV9 și v-am spus că merită să fie considerată un model premium? Ați râs de mine că, domnule, cum să compari o Kia cu un BMW? Cum să faci, cum să socotești?
Păi, uite, chiar zilele astea mi-am dat seama că această Kia EV9 merită din plin să fie în acest grup de 6 mașini. Și dacă spuneți că nici BMW, Audi, Porsche, Volvo, celelalte mașini din grupul ăsta, Mercedes, nu sunt modele premium, e opțiunea voastră. Dar eu vă spun că convențional doar mașina asta ar putea fi exclusă din categoria mașinilor premium. Dar are foarte multe lucruri care o separă de rivalele ei de aici, să spunem, deși v-am spus, nu e neapărat un concurs. În primul rând, este cea mai modulară, este cea mai mare și, din punctul meu de vedere, este cea mai capabilă dacă vrei să transporti 6 oameni în confort absolut. Chiar are 11 cm în plus ampatament față de Volvo, care și așa este un tank. Are configurația asta cu scaunele, 6 scaune, da? Eu așa aș cumpăra-o, n-aș lua-o în versiunea de 7 locuri, aș lua-o în 6 locuri, să stea toată lumea ca un rege, pentru că atunci când o cumperi în configurația asta, scaunele din spate pot să se întoarcă, poți să le pui în diferite poziții, ai cotieră la fiecare centură, stai cum vrei pe călătorii lungi. Gândește-te că, nu știu, ai 4 copii în spate, poți să-i pui acolo, poți să întorci scaunele de pe rândul 2, da? Pot să stea față în față și să joace cărți, să se joace pe telefon, să facă ce vor ei cât timp ești la un drum lung, da? Sau chiar un drum mai scurt, nu neapărat lung. Au în spate, fiecare scaun are port de încărcare USB-C cu încărcare rapidă, mai ai 2 aici în fiecare scaun din față. Ai suporturi de pahare pentru fiecare loc, ai zonă de climatizare inclusiv pentru zona din spate, de pe al 3-lea rând de scaune, ai niște guri de ventilație în partea de sus, ai absolut tot ce îți trebuie, este absolut fenomenală mașina asta. Materialele sunt de calitate foarte bună și comparativ cu Mercedes, de exemplu, ai un finisaj și o calitate a îmbinărilor mai bună, adică mașina asta se simte mai închegată decât Mercedesul. Și personal mi se pare că la 89.000 de euro cât este mașina asta, e un chilipir dacă o compari cu toate celelalte. Adică gândiți-vă că asta este Kia EV9 full, baterie de 91 de kWh, dacă mi-aduc eu bine aminte, platformă pe 800 de volți, încărcare la 233 de kW maximă, dar trebuie să ai și stații pentru chestia asta. Deci pe specificații stă impecabil. Într-adevăr, nu e cea mai puternică, are 387 de cai, dar nu e nici cea mai puțin puternică, are tracțiune integrală, poți să-ți iei și cu un singur motor dacă vrei pe puntea spate și s-ar putea să-ți ajungă. Nu e cea mai rapidă și, într-adevăr, are niște limitări pe parte de dinamică și rafinament. Eu cred, asta este singura mașină din tot plutonul pe care l-ați văzut care nu are suspensie pneumatică. Și nici măcar amortizoarele pe care le are, convenționale, nu sunt adaptive. Iar asta, bineînțeles, o face să aibă trenul de rulare cel mai lipsit de rafinament. Dar aici o să spuneți, vai, înseamnă că merge ca un trocarici. Greșit! Nu! Mașina rulează impecabil. Rulează foarte bine. Hai să-mi spunem impecabil. Rulează foarte bine, numai că atunci când o compari cu celelalte modele care au suspensie pneumatică, într-adevăr, pe asta o să simți ceva mai multe vibrații în habitaclu, o să simți un pic mai mult cum dansează șasiul și, într-adevăr, dacă vrei să mergi ceva mai tare pe viraje, o să se simtă mult mai mult ruliu și tangaj, dar la sfârșitul zilei, cine își cumpără vaporul ăsta și merge cu el sportiv? Nu, ți-l cumperi să mergi relaxat, cum merg eu acum aici pe Transalpina, da? Să fii în liniște cu familia ta, să mergi relaxat, fără niciun fel de problemă, e izolată fonic impecabil, sistemul audio Meridian e decent, n-aș spune că e topul de aici, ăla e clar Bowers & Wilkins, dar se aude destul de bine. Per total, e peste sistemul Bose de pe Porsche, de exemplu. Da? Deci, personal, s-ar putea ca la finalul zilei să vrei să pleci cu mașina asta acasă. Dar depinde foarte mult ce scop ai, adică pentru ce îți trebuie mașina în mod necesar. Dacă ai nevoie de modularitate și de spațiu, by the way, pentru că asta este cea mai modulară și mai spacioasă mașină de aici, a fost folosită ca headquarters în timpul acestui road trip. Aici am băgat tot echipamentul, steaguri, sticle de apă, tot a fost depozitat în această mașină grație configurației sale impresionante. Deci, personal, eu cred că această Kia EV9 merită să fie parte din acest pluton fără niciun fel de problemă și cred că oamenii cu capul pe umeri, care nu țin neapărat la brand, ci la produs,
ar alege mașina asta fără niciun fel de problemă comparativ cu multe alte mașini de aici și ar economisi și niște bani în procesul ăsta fără să simtă în mod necesar vreun fel de lipsă, excluzând suspensia, cum vă spuneam. Dacă s-ar chinui cei de la Kia și ar pune pe EV9 la facelift suspensie pneumatică, sigur ar crește prețul, dar ar face mașina asta foarte, foarte greu de bătut cam de orice alt model. Că e premium, că nu e premium, deja nu ar mai conta. Din păcate, urcarea la bordul Kia EV9 a însemnat și apropierea de sfârșitul acestui tur absolut genial pe Transfăgărășan și Transalpina. După ce am mai făcut câteva poze și câteva sesiuni de înregistrări video undeva pe o culme, am început coborârea la bordul lui Kia EV9, moment în care am avut și surpriza să văd că a recuperat undeva până la 5% din baterie pe coborârea de pe Transalpina și, bineînțeles, la bază aveam consum estimat 0. Dacă pe Transfăgărășan am dat de foarte mulți uri și aici am dat de foarte multe vaci. Pe Transalpina trebuie să te bați cu vacile. Tot ce mai rămăsese de făcut acum era să ne întoarcem acasă și am făcut asta pe cel mai rapid drum, folosind autostrăzi, drumuri naționale, tot ce am avut la dispoziție, cu o oprire Râmnicu-Vâlcea pentru alimentare de undeva la 20 de minute. La finalul zilei aveam să calculăm și autonomiile medii ale mașinilor, precum și consumul pe care l-am obținut în acest tur și să vedem cât de aproape sunt de estimările oficiale. Și o să vă las pe ecran toate cifrele relevante pentru fiecare model. Iată, ne ajung și pe ultima porțiune de drum. Suntem pe autostrada A1, în a treia zi din Automotor și Sport Grand Tour. Și am gândit să trag câteva concluzii din moment ce tot sunt singur aici la volan pe drum spre casă. Probabil unii dintre voi v-ați aștepta acum să zic care e câștigătorul, dar așa cum am menționat și mai devreme, acesta nu e un concurs, nu e ca la Best Electric Car, Best Electric City Car și așa mai departe. A fost doar un tur de forță, să-i spunem, menit să, nu știu, aducă în fața voastră 6 dintre cele mai impresionante mașini disponibile pe piață în momentul de față. Nu aș putea să spun că există o mașină care s-a ridicat evident deasupra tuturor. Așa cum am menționat în clipul acesta, fiecare dintre ele are plusuri și minusuri. Deocamdată, cel puțin din punctul meu de vedere, de jurnalist de aproape 13 ani de zile fac meseria asta, încă nu s-a inventat mașina universală, mașina perfectă. Sigur, există mașina perfectă pentru tine. Există mașina perfectă pentru el, pentru ea. Există o mașină perfectă pentru nevoile fiecăruia dintre noi, dar de cele mai multe ori să știți că oricât de bună ți s-ar părea la început mașina, tot o să găsești câteva defecte în anumite locuri, care nu sunt în mod necesar, chiar dacă le-am evidențiat aici, de cele mai multe ori nu sunt în mod necesar insurmontabile. Scopul acestui tur a fost să aduc în fața voastră mașini, după calculele noastre, de undeva la 750.000 de euro, care au însumat peste 2500 de cai. Mașini pe care le-am supus unor drumuri ceva mai lungi și pentru cei care spun că cu o mașină electrică nu poți să pleci la drum lung, greșit. Ba chiar eu am făcut mai multe pauze decât a avut nevoie mașina în care eram la orice punct în această călătorie, pentru că v-am spus, mie îmi place să iau pauză la o oră, maxim 2 de la condus, să mă relaxez, să mă întind un pic, să nu ajung înțepenit acasă. Infrastructura, noi am folosit doar stațiile de încărcare L-Drive pentru că
au fost partenerii noștri, iar asta, într-adevăr, creează o nevoie de anticipare un pic mai mare. Dar dacă n-am fi folosit o singură rețea, probabil că ar fi fost și mai scurt drumul, și mai rare pauzele sau devierile de la traseu. Pe calea aceasta le mulțumesc celor de la L-Drive pentru susținere și, repet, faptul că au autocharge mi se pare că îi diferențiază de orice alt provider din România, chiar dacă n-au cele mai multe stații de pe piață. Și ca o concluzie, aveți grijă pe unde circulați, pentru că disciplina în trafic nu există. Sunt pe A1 și băieții îmi fac flash-uri, ei vor să meargă tare. Am impresia că eu nu pot să merg mai tare, dar de fapt doar încerc să respect limita de viteză, fac flash-uri, se urcă pe tine și așa mai departe. Iar pe lângă asta, nici infrastructura nu e ok. România e o țară frumoasă, e păcat că e locuită de români. Pe Transalpina, de exemplu, astăzi am văzut cât de degradat e drumul ăla, care este absolut superb și nu se investește deloc în potențialul lui turistic. Totul se face ca la români, pe genunchi, cu locații improvizate. Sunt foarte multe alunecări de stâncă, pe foarte multe porțiuni nu se iau măsuri să se prindă peretele, cum am văzut în alte țări, nu se iau măsuri să se termine drumul ăla, pentru că în cazul care nu știați, Transalpina în continuare este un drum care figurează drept încă în construcție. Da, mai sunt multe de făcut, dar România are niște peisaje geniale. O să încerc vara asta să mai fac niște drumuri de astea, să le aduc în fața voastră, cum am adus Transapuseana. Mai sunt câteva drumuri pe care vreau să ajung, care sunt absolut superbe. Și vă recomand ca, în cazul în care sunteți curioși de una dintre aceste mașini, să nu mă credeți pe mine pe cuvânt și să nu credeți absolut automat tot ce vă spun eu aici, pentru că foarte multe chestii, mai ales când vorbim de mașini de peste 100.000 de euro, foarte multe chestii țin de subtilități, de preferință personală. Mergeți și le testați voi. Și dacă sunteți interesați, sunt sigur că orice dealer o să vă pună la dispoziție mașina și sunt curios dacă o să ajungeți la aceleași concluzii ca mine. Cam asta a fost AMS Grand Tour. Mulțumim sponsorilor, mulțumesc vouă că vă uitați la mine și mă faceți relevant pe această piață super aglomerată de tot felul de creatori de conținut. Urmăriți-i pe cei pe care îi admirați, de la care aveți ceva de învățat, susțineți-i cum puteți și până data viitoare, nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!